Vaccinul e pe drum și lupta cu gripa va începe la mijlocul lunii decembrie. În Republica Moldova urmează să ajungă aproximativ 150.000 de doze de vaccin antigripal din partea unui donator internațional identificat de Organizația Mondială a Sănătății. Declarația a fost făcută de către ministrul în exercițiu al sănătății, Ruxandra Glavan. Compania de vaccinare întârzie în acest an din cauza licitațiilor eșuate. Prima de acest fel a avut loc în luna septembrie, dar ofertele prezentate nu au fost acceptate. Pe 23 noiembrie a avut loc cea de-a doua licitație, dar rezultatele acesteia încă nu au fost anunțate. Ruxandra Glavan a menționat că în condițiile în care oferta nu corespunde calității, autoritățile și-au concentrat eforturile pentru a identifica potențiali donatori. În ultima variantă există un memorandum de înțelegere semnat cu un donator internațional pentru 150.000 de doze de vaccinuri antigripale. Partea foarte importantă este că acest vaccin vine în Republica Moldova absolut gratuit și corespunde tuturor criteriilor de precalificare care sunt adoptate la nivelul Organizației Mondiale a Sănătății. Conform documentelor semnate, acest lot de vaccinuri trebuie să ajungă în Republica Moldova cel târziu la mijlocul lunii decembrie. Ruxandra Glavan a precizat că lotul de vaccinuri este așteptat la Chișinău pe 15 sau 16 decembrie. Ulterior, acestea vor fi distribuite instituțiilor medicale pentru a începe campania de imunizare. Compania Națională de Asigurări în Medicină va cumpăra 50.000 de doze în baza licitației. În anul 2014, vaccinarea împotriva gripei a început în luna noiembrie. Peste 1.500 de oameni au fost diagnosticați cu virusul gripal, 15 dintre care au decedat ca urmare a complicațiilor provocate de infecție.